versus right. 'Cause we struck gold in the shining light, and it's all gonna be alright. This is the good life. Oh, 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 this is the good life. Dacă tot am aterizat în Frankfurt, facem o scurtă escală. Vă reamintesc, un like, un subscribe ajută foarte mult propulsarea canalului, așa că loviți butonul ăla de like. Am ajuns și în Barcelona. Mâine suntem la pescuit, ne vedem de pe apă. Suntem aici cu Emil Diudea, un prieten foarte bun din Spania. Pare rău că n-am putut să filmez acum 10 ani când am fost cu el la pescuit pe aici, nu chiar 10, dar așa vreo 8 ani au trecut de atunci. Cu prieteni din București. Și suntem în drum spre Mechinența. Unde ne ducem? La capitala mondială a pescuitului sportiv. Pe Un loc deosebit, da, pe un loc deosebit, cu ape frumoase, cu oameni interesanți și cu un pescuit pe măsură. Mergem, ne facem permisele. Permisele le facem la Mechi Fish. E cel mai tare magazin din zonă, nu? Da, cel mai tare magazin. Cel mai bine aprovizionat. Foarte bine aprovizionat, bărci, oameni deosebiți, în special, care e cel mai important lucru. Deci da, suntem în drum spre peștii noștri. Încerc să întind mâna cât mai mult în față să ne cuprindă pe toți trei. Jurăm că nu facem sacoșă. Nu, niciodată. Captura și suelta. Înseamnă catch and release. Sau, cum am pățit eu în aeroport, era să înceapă bine excursia. Era să rămân fără dronă. Am găsit-o la pierdute și găsite. După 2 ore ne-am dat seama că lipsește. Da, nu era mult. Dorm cu ea. Pierde și găsește. Vă pupăm. Ne vedem de pe apă. În barca asta voi pescui eu cu Emil. Exact ce ne trebuie. Avem motor cu iPilot, motor termic, un sonar. Suntem ultimii care intră pe apă astăzi. Astăzi, da. Și mâine. Cei din urmă vor fi cei din tâi. Ce, ați pus ceva pariuri de care nu știu eu? Nu, pariuri nu. Încă nu s-au pus pariurile. Competiția- Probabil la prânz, când ne strângem să mâncăm toți dintr-o barcă. Competiția încă nu a început până nu sunt toate bărcile în apă. Când sunt toate bărcile în apă, stabilim piesa cea mai mare sau cantitatea. Sau și. Sau și. Doamnelor și domnilor, suntem pe Ebro și totuși pescuim de 2 ore. De cât pescuim? 2 ore jumate? Da. Cam de 2 ore și jumătate. Uite! L-am avut în băț. L-ai avut în băț? Da. Am dat de pești, dar încă nu știm să-i prindem. Încă Deci nu le-am mănâncă chiar așa cum crede lumea de acasă, din România. Mănâncă, dar nu prea. Da, da. Că ți se aruncă șalău în barcă.
No, uite că nu se aruncă nici pe Ebro așa la un barcă. Probabil că așteaptă să se mai încălzească un picuț apa. Cei drept au fost cam 4 grade când am intrat pe apă. Mai schimbăm năluci. Uite-l pe Neghiobu. E frumos, e foarte frumos. Ce arătare, măi, copile, măi. Ai, ce arătare. Uhu! A luat-o la guriță. If I got it, then I bought it. Take a bite, 'cause I want it. And I know I got the taste for the cake. And I take what I make and I Da, uite și la mine un mușcator din Ohio. Are dinți, ăsta e nou. Da. Quick snap-urile sunt cele mai eficiente agrafe. Și e fain că astea n-are cum să ți le îndrepte. Din dinți. Am mai gobelit unul. Este mai mititel. Frumușel, dar mititel. Și-a dat drumul treaba. Adevărul că Tot la Ohio ăla alb. frumos și sănătos. Așa îmi place despre dumneavoastră. Primul lanseu cu Ohio alb. Așa îmi place despre dumneavoastră. Oare mai îmbrăcat ăsta. 12 grame, Ohio alb, soluția Deci. perfectă. Ăsta e mare. Și s-a adus. Incredibil. Incredibil, domnilor. Am zis mai devreme că Emil a pus un Ohio alb floating de 10 cm. Tot am dat eu cu altceva. Primul lanseu. Și chiar din primul lanseu am ginit o șaloaică. O fetiță frumoasă, Fetiță sănătoasă. Hai să o eliberăm și pe aceasta. Sănătoasă. Uite, baby. Am găsit rețeta. Și acum să mai prinde nimic jumătate de oră. Să vezi numai ce ne dăm cu firma în cap. Dar uite că am avut atac și a fost frumos și ăsta și... Da, da. I live how I like, so let's just get in with bliss. I'm feeling myself and you can't break my vibe. I'm feeling myself and you can't break my vibe. În sfârșit unul cu ciocan. Te-a ciocănit? Simt dințișorii. Un ascult foarte frumos, care începe să fie albăstrui. Așa mi se pare și mie. Na, uite, al treilea lanseu. Ce schimbare. De la 0 prezentări la 2 prezentări în 3 lanseuri cu pești. Asta înseamnă că ne-am făcut lecțiile. Unii dintre noi, nu vezi că tu ai găsit rețeta. Da, de-aia e bine să fie 2 în barcă. Pentru că uite ce se poate întâmpla. Vedeți ce se poate întâmpla? Asta se poate. Iar l-am luat. Mamă, ce m-a luat ăsta de mână. Live every moment like it's gonna be our last. Începe să se miște treaba. Odată ce descoperi niște chestii în perioada asta de primăvară, momentan apa are vreo 9 grade Celsius. Este chiar înainte să depună. Perioada când șalăii sunt cei mai agresivi din an. Deci, nu este perioada în care să fie șalăii mai agresivi ca acum. Ohio alb, nu știu dacă contează că e floating, dar treaba e oablă. Frumusețe de șalau. Mulțumesc frumosule. N-am venit degeaba! Yes! Emilio! Am pus-o astăzi. Ai pus-o! Astăzi iau lecții de la maestru. Ce dacă mi-ai arătat cum se prind?
Aș vrea să spun că îmi pare foarte bine că am descoperit sistemul. Da, dar până vin ăștia cu mâncarea, măcar să fie ceva ce să-mi ridice moralul. Sunt foarte înfometat. Nu mai pot. Și mâncarea nu e la noi. Emil a avut un moment de proastă inspirație azi dimineață. Și a zis că le-o dă la băieții cu barca cea mai mare. Nu că n-am fi avut noi destul loc în barcă. Și pe lângă asta au și mâncat toate iaurturile. Băieții din barca cea mare. Cât am prins aici? Am prins deja vreo 4, cred că am prins eu. Da, vreo 6 am prins în total. Iară mă. Bă, dar ce diferență, incredibil. Pui altă nălucă, dai ca în fântână și scoți solzi de șalău. Că de-aia am zis că insistăm aici, că am scos solzul ăla de șalău. Mai avut o mușcătură fină, mas fină. Au studii superioare, la câți pescari trec pe aici și le dau tot felul. Știi cum a făcut șalăul ăsta? Ăsta, când tu i-ai dat guma pe dinainte, au avut timp suficient să ia catalogul, să se uite la model, la culoare, la dimensiuni și o frate, pe ăsta nu l-am mai văzut, pe el. Da, nu prea să vând relax-uri pe aici. Păi de asta zic, eu s-am uitat în catalog și am văzut, frate, pe ăsta nu l-am atacat. Păi se poate așa ceva. Dar mai am niște năluci care... Na, uite, vezi? Ciocanos. GoPro, please, recording, GoPro, please, please. Vezi că se oprește filmarea. Asta cred că e somn. Micuț, la cum vine. Somn, ți-am zis eu că e somn. Da, bun. Iei tu cu gripul? Da, cum să nu numai o secundă. Asta dacă nu-mi taie înainte. O secundă. Frumosule. Grațiosule. Uite ce burtică de grăsuț are. L-am prins și pe domnul somn până la urmă. Uite aici. Noi am început ziua bine, mă. Da. Se anunță 3 zile fantastice. Nebunie se anunță. După cum vedeți, barca lui Emil e echipată super basic, dar cel mai important lucru care trebuie să-l aibă pe barcă îl are, și anume un motor cu GPS ca să te poți ancora. Și Emil prinde! Ne ține pe loc perfect, mai bine ca o ancoră. Pescuim pe apă de 7-8 metri, dar peștii prindem undeva în 5. Cel mai bun băț de Perfect. pescuit. L-ai și eliberat, ca la carci. Efectiv mă miră că nu urcă pe apă mai mică, nu înțeleg. Altul? Se pare mai fain. Te dau și eu în partea ta imediat, Emile. Deci, stimați prieteni, vă recomand cu căldură aceste bețe fantastice care nu iartă nimica. Mamă, până în stomac o luat-o. Da. Și dacă dați cu bețe de calitate și puneți o momeală de calitate, Aca Ohio Floating, Floating, culoare alb lapte cu ceva. înseamnă că ați găsit. Sincer, mă așteptam să prinde mai bine pe culori mai fluo, da. Astăzi încă nu-i momentul, dar s-ar putea să se schimbe mai încolo. Da, a ieșit, s-a văzut. Să-i urăm drum bun prietenului nostru. Și să ne mai caute peste 10 ani. Și să ne caute bunicii și străbunicii și toată familia lui. Că iubim. Andrei, vrei să ne repoziționăm un pic? Uite acolo pe partea, vezi în față. Acolo. În față la... Nu că aici cred că s-o cam obosit, i-am cam terorizat acum. N-am apucat noi să dăm atâta. Oricum vreau să o repoziționăm. Uite. S-a robosit de noi, numai. La fundul bărci odată ăsta. Nu mai pișpirel, dar deja avem fără număr astăzi. Fără număr, fără numere, doar cu litere, cu Ohio pe alb și floating. Bă, sper să fie ei așa.
Ăla e, a? Frumos? Prietenul și colaboratorul nostru a prins încă o dată. Incredibil! E micuț, da? Da. A, dragul pielea pe el. E micuț, da? Asta e. Nu, vezi-l? Stă numai culesul. Domnul Andrei Sava lovește din nou. Le dă maxim. Nu le mai place albul. Nu le mai place. Că și eu am trecut pe verde, primul lanseu sau al doilea lanseu. Nu, primul lanseu e. Vezi, pe sunt așa verde. micuța. Nu, vezi, nu mai este așa mare acum. Pe acum, da. Vine imediat și mai mare. Se pare că s-a schimbat un picuț. S-au schimbat un picuț datele problemei. Pentru că nu mai reuși, cel puțin eu n-am mai reușit să prind pe alb. N-am mai reușit să prind pe alb și am început să prind pe verde glitter. Pe ăsta mi-o rupt și mai înainte. Și tot pe verde glitter prinde și Emil. Atacă pe Capito. My home is not a highway, a straight road to follow on well-known pavement. Cățele faine. Și domnul Sava lovește din nou. Cu un exemplar mult mai frumos și Este cu mai dat multe pe kilograme. pragul din exterior. Da. Deci de la 5 metri suntem acum. Domnul Sava, ăsta e extraordinar de frumos peștele ăsta. La 5 metri cât suntem acum. La un 7-8 metri pe acolo, o căzut ca la balamuc. O dat, așa cum trebuie. Exact așa cum trebuie. Se pare că Ohio nu se dezminte. Uitați aici despre ce vorbesc. Da, Ohio astăzi. Pita lui Dumnezeu. E foarte frumos. Unde suntem noi? În Caspe, în Mar de Aragon. Caspe Mari de Aragon. Suntem pe Ebro, În locația Mas de la Punta. în locația Mas de la Punta. Ce înseamnă Mas de la Punta? Păi înseamnă că dai și prinzi șălăi. Da, l-am ratat pe ăsta. Arătat? Da, tot pe prag a fost. E un loc în care poți face grătare, în care poți să-ți petreci o după masă plăcută vara, în care poți să pescuiești, poți să faci baie. Un loc super. Adică poți să-ți faci de cap. Deci atât îmi vine să tăt dau, că nici să mă plec să-mi beau cafea nu sunt stare. Tot Vrei să îmi vine- spun eu o gură de cafea? Cu ce m-aș dacă tot trebuie să mă plec. Asta înseamnă să fii nebun, să vrei să pescuiești ca un cretin. Așa face tu. Vezi că eu nici nu cu mâncare nu prea. În buc de 2 ore și am terminat rapid. Cât mai rapid să mănânc ca să pot continua Să dai pescuitul. din nou. Da. E o deformație profesională. Domnul, cum stați cu berile? Reci. Mi se zvonește în casă că mai sunt. Nu, înseamnă că o dăm pe cafea. Ai luat? Big Mama? Și așa vine zici că e fir. Să ți-o da pe prag aici. King shot hit again. Dă pe verde flu, așa-i? Da. Glitter, de fapt. Frumos. Nu, din aproape în aproape ați facem 30 de șalei. Așa-i? Uite ce frumos era, ca un sandwich luat în gură. Exact. Cum e mai fain? Why can't Dâncă apa we acolo. be friends? If it's
Mă, asta pare să fie Hit again. Hit again. Arată și aici. Ba, nu, că o luat în gură. O guriță, nu? Uite, ăsta și arată un șalău care se pregătește să depună. Deja și un negri la culoare. Culori frumoase. Apropie-l mai tare de cameră. Vezi că se vede aici, că poți să mai apropii. Așa. Ține bine de el. Deci tot culorile fluo la ora asta. Ziua în amiaza mare. Nu ne trebuie nou side image. Madre, dacă n-am prins fără side image, câți am vrut noi? Și încă vom mai prinde, că suntem pregătiți. Ia mă ce-am prins. Una perca fluviatilis, super, wow, ce fain e. Perca fluviatilis. E. Uite ce bucățoi. Ohio. Doamne, draș. Mai dau repede acolo, poate mai prind unul. Îmi place să fie tot un biban din ăla. Big time. Dar nu este. Este doar un șalău. Mai pricăjit. Asta e alb ca varul. Asta e alb ca un șalău de iarnă. Dar Ohio astăzi, mâine trebuie să interzicem Ohio. Să vedem cu ce o să prindem. Este o perioadă mai ciudată așa de dat la șalău. E chiar înainte de depunere. Și perioada asta urcă așa treptat din apa adâncă, la 15, chiar 20 de metri, încep să urce treptat de la o zi la alta pe apă tot mai mică. În funcție de cum crește temperatura apei. Noi astăzi toți șalei am prins între 4, poate 1-2 am prins și în apă mai mică, între 4 și 7 metri adâncime. Și practic unde găseam praguri, chiar dacă erau praguri din astea mai întinse, acum dăm de exemplu un prag care e cu platou foarte întins, un platou de 7-8 metri adâncime, la 7-8 metri adâncime și practic facem evantaie. În zonele unde e prag, bineînțeles, am dat mai mult pe prag. Dar aici, fiind o zonă mai întinsă cu apă de adâncimea dorită și știm că șalei prin zona asta, am prins și șalou și biban, practic facem evantai de jur împrejurul bărcii, pe care mergem mai departe și facem același lucru. Ciocanele sunt ciocane, șalei sunt șalei. Nu cred că o să aveți ocazia la șalei capital dacă veniți pe Ebro, dar în schimb o să aveți ocazia să prindeți mulți șalei într-o zi. În timp ce scoți șalăul ăla, spune de cât tip ești în Spania? De 20 de ani. Și pescuiesc cam de 15 ani Dezvăluie tot. pe apele astea. N-am ce să dezvălui. Multă pescuială, mult de ieșit pe apă. Asta e tot secretul. Asta e ca la șoferie. Experiența vine pescuind. Mai încerci, mai pierzi momeli. Uite, așa ies bijuteriile astea De șalăuți. de șalăuți frumoși, chiar dacă nu are importanță. Uite ce sănătos și ce Am prins și mai frumoși. Da. Ideea că sunt mulți. De-a drept. Sunt mulți, încă nu sunt chiar așa grupați pe cum ne-am fi dorit noi. Oricum am prins mai bine decât ne-am fi gândit că o să prindem astăzi. Iar vine spre mine, fii atent. Excelent. Tole, Doamne, dar ce-i pe pragul asta? Eu zic să închei episodul ăsta aici. Vă reamintesc că un like, un subscribe ajută foarte mult. Așa că apăsați butonul ăla de like, ajută foarte mult canalul.
Lăsați un comentariu dacă aveți întrebări. Da, se fac permise pentru pescuit pe Ebro. Noi ne-am făcut permisul în Mechinența, la Mechi Fish, îi spune. E cel mai bine aprovizionat magazin din oraș, din Mechinența. Tot de acolo, dacă vă interesează, puteți să discutați pentru a vă închiria o barcă în zona respectivă, în zona aceasta. Cam atât pe astăzi, ați văzut cu ce am prins, năluși cu vibrație puternică. La primele ore n-am reușit să prindem cu culori fluo și mai mult cu alb lapte. După care am anunțat că am găsit noi culoarea potrivită pe șpiac și pe someșan. Și parcă atunci s-a tăiat cu albul. Deci n-am mai reușit să prindem un pește, un singur pește n-am mai reușit să prindem la alb lapte. Gramajele cu care am pescuit au fost între 10 și 18 grame, nici nu cred că avem mai grele. Nălucile cele mai prinzătoare au fost undeva la 10-12 cm. O să vă las ca de obicei totul în descriere. Lăsați-ne să mai pescuim un picuț în voie, fire întinse. Aici Andrei Sava, astăzi am pescuit cu Emil Diudea. Salutare, salutare, prieteni! Mulțumesc, Emil, pentru partidă și pentru invitație, ca de obicei. Se vede că suntem frânți. Eu cred că se vede, dar și dacă nu se vede, se simte. Eu cel puțin simt că